Seria Regăsirea puterii interioare, curajul de a fi tu, viața trăită din adevăr, nu din așteptări. Episodul 1, curajul de a nu mai trăi pentru aprobarea celorlalți. Există un moment în viața fiecăruia în care obosești, nu de muncă, nu de efort, ci de a te explica, de a te justifica, de a-ți adapta visurile ca să fie acceptabile, de a-ți îndulci adevărul ca să nu te deranjeze, de a-ți micșora alegerile doar ca să nu pierzi aprobarea cuiva. Aprobarea devine, fără să-ți dai seama, moneda cu care plătești liniște. Și la început pare inofensiv, un compromis mic, un lasă că nu contează, un nu e momentul, un ce or să zică ceilalți. Dar încet viața ta începe să fie trăită în afara ta. Începi să te consulți cu lumea înainte să te consulți cu tine, să cauți confirmare înainte să-ți asculți intuiția, să amâni ceea ce simți pentru ceea ce este acceptabil. Și atunci apare frică. Nu frica de a greși, ci frica de a fi tu. Pentru că a fi tu înseamnă să accepti că nu toți vor înțelege, că nu toți vor aproba, că unii vor pleca, că alții vor judeca, că liniștea ta va costa uneori relații, statut, validare. Dar adevărul este acesta. Prețul de a fi tu este întotdeauna mare. Când trăiești pentru aprobarea celorlalți, corpul se tensionează, sufletul obosește, bucuria devine rară și apare o tristețe subtilă, greu de numit, tristețe de a nu te trăi. Curajul de a fi tu nu înseamnă rebeliune. Nu înseamnă să demonstrezi nimic nimănui. Înseamnă să alegi adevărul tău chiar și atunci când nu este aplaudat. Înseamnă să spui asta sunt fără să ceri voie, să alegi fără să te justifici, să rămâi aliniat chiar dacă drumul tău nu este popular. Pentru că există o liniște care apare doar atunci când nu mai trăiești pentru ceilalți. O liniște care nu vine din aprobare, ci din integritate. În acea liniște nu ai nevoie să fii validat, pentru că te-ai ales pe tine. Acesta este primul act de curaj și este poate cel mai greu, dar este și începutul unei vieți trăite în adevăr.